ca o lespede de plumb. Simt cum adevărul e îngropat adânc în scrum. Strada urlă, dar ecou se pierd în ziduri groase. Parcă instituțiile sunt monștri care se hrănesc cu oase. PSD-PNL, UDMR, USR, patru umbre care se mișcă încet, ca niște roți ruginite într-un mecanism vechi, fiecare trăgând în altă direcție, dar toate scârțâind în același întuneric. Stă ca un scrib obosit, cu ochii roșiți de lumina neoanelor, numărând tăceri, nu voturi, în timp ce cere veghează de sus, ca o statuie de piatră care nu clipește niciodată. Justiția română pare o pasăre cu aripa ruptă, care încearcă să zboare, dar e trasă în jos de fire invizibile. Jandarmeria română și poliția locală pășesc prin noapte ca două armuri goale, Fără chip, fără glas, doar ecoul pașilor lor mai spune ceva. Micu Șordan trece prin oraș ca o umbră subțire, cu hărți în buzunar și străzi care nu-l ascultă. Cătălin Predoiu pare un ceas vechi care ticăie în ritmul altcuiva. Claus Iohannis e o siluetă înaltă, pierdută între două ferestre închise, privind un orizont care nu mai răspunde. Ce cere din nou ca un turn de fildeș în care lumina nu intră, dar din care ies decizii ca niște păsări negre. Orașul tace, Tace și îndură tace și așteaptă. Poate într-o zi pământul își va scutura umbrele, iar noi vom învăța din nou cum se respiră fără plumb în piept. Sub lespedea nopții orașul pare un ceas stricat, iar rotițele lui poartă nume grele: PSD-PNL, UDMR, USR. Patru colțuri ale aceluiași pătrat obosit, care se învârte încet ca un ritual vechi ce nu mai știe de ce există. Stă la mijloc ca un script palit cu degete de cretă, scriind pe tablițe invizibile cuvinte pe care vântul le șterge înainte să fie citite. Ce reveghează de sus ca un tur de piatră în care ecoul se întoarce mereu, dar niciodată nu răspunde. Uneori pare că hotărârile lui sunt păsări negre care zboară în cercuri, căutând un loc unde să se așeze. Justiția română trece prin noapte ca o siluetă cu ochii legați, cu balanța înclinată de vânt, nu de mâini. Jandarmeria română și poliția locală sunt două umbre în armure, pășind sincron, ca două metronomi care marchează timpul într-o lume care nu mai ține ritmul. Micu Șordan apare ca o lumină slabă într-un labirint de cablu și hărți, căutând ieșiri care se mută singure. Cătălin Predoiu, un mecanism vechi, ticăind într-o cameră fără ferestre, ca și cum ar număra secundele altcuiva. Claus Iohannis stă la marginea tabloului, ca o statuie înaltă, privind un orizont care se tot retrage, ca o mare care nu mai vrea să atingă țărmul. iar orașul respiră greu, ca un animal rănit care încă nu s-a hotărât dacă vrea să fugă sau să muște. Poate într-o zi toate aceste nume, umbre și mecanisme se vor desprinde de pe ziduri, ca vopseaua veche, iar de desubt vom găsi din nou culoarea care a fost cândva acasă. Sub cerul greu, România pare un labirint crăpat, iar pereții lui poartă inscripții vechi, Pe PSD-PNL, UDMR, USR, litere care se aprind și se sting, ca niște neoane obosite într-o gară părăsită, Bec stă la o masă lungă, cu foi care se multiplică singure, ca și cum timpul ar scrie în locul oamenilor. ce privește din înalt, Ca un turn de piatră care nu simte vântul, dar trimite umbre lungi peste orașele care încă mai speră. Justiția română merge încet, O pași de fier ca o statuie care cercă să învețe din nou cum se mișcă. Dacă jandarmeria română și poliția locală se plimbă prin noapte ca două ecouri, lovind asfaltul cu aceleași bătăi, Ca două linii în care nu mai știu dacă bat pentru cine trebuie. Micu Șordan rătăcește printre clădiri, Ca un arhitect prins într-un oraș care își schimbă formă în fiecare noapte, Cătălin Predoiu, un pendul vechi, legănându-se între două tăceri, fără să atingă vreodată ora exactă. Claus Iohannis stă nemișcat, Ca un far care încă luminează dar nu mai are mare în față, și peste toate